ăsta, nu știu cum. Mă, dă-le mă, și închid. Aștept. Intru altă zi, pe mesă la lanț, că mai un mes, mai zi. Și pot ăla, zic, nu să-l fac și eu. Sau la lanț. Bunățime. Adevărățime. Da, da, Unde ține ăsta? L-a stricat? Ce morți mă filmezi? Bă, Digi, spui pe DJ Iuli la... DJ Iuli la platane. Iuli, DJ Iuli, dă-ne un prim plan, full screen aici. Acum îl vedeți pe DJ Iulian, care și oase clătinându-se pe Bine becurile, frate, mai tare. Încă nu văd de camera mea. DJ Iulian, acum se filmează, e bazat el, frate. Uitați-l, acum vrea să mă filmeze pe mine. Îl vedeți? Mozoc arată de adevărata față de gay. Oricum apar pe YouTube, mă. Nu mai filmez. Gata, muie, hai că nu mai filmez, gata. Oprește. E oprit, mă. Ia să văd. Uite. Da să văd, frate. La ce pula mea am scris ăsta în pula mea? Da, sincer, dă-te. Stai, mă, pulă! Uitați-l pe Mozaut! E în linie pauză vector 5 ăsta, frate. Uite aici pe Anta. Pe cine, mă? Pe Anta. Care, mă? Nu, mă. Du-te în pula. Asta e prietena ta, mă, Mozaut. Du-te, mă. Dar ce trebuie să iau? E prietena ta asta, mă. Dar ne-o dai și nouă să... Du-te drept aici, pe Nu ne dai și nouă, pulă. Hai, mă, pulă. Bă, dar ce nu mă pula mea, pula?